Dacă ești fecioară, rămâi aici cu mine pentru că urmează previziunea pentru luna octombrie și hai să începem! Bun! Dragă fecioară, foarte interesant. Primul mesaj pe care l-am pentru tine, let go. A sosit momentul să faci loc pentru un nou început care este pe vine, da? Este în drum spre tine acest început. Așa că a sosit momentul să te eliberezi, da? Și luna octombrie este despre eliberare, despre a renunța la ce nu mai îți servește. Ce e foarte interesant. O să vă arăt imediat ce cărți au ieșit. A ieșit Regele cu Regina de Spade. Asta este una dintre perechile din cărțile de tarot. Ceea ce mie îmi spune că aici este vorba despre o poveste, o relație cu cineva care este în opoziție față de tine, adică dacă tu ești masculinul, persoana asta e femininul și invers. Aici o compatibilitate foarte bună pe plan mental. Vă înțelegeți de minune. Dacă sunteți singuri, nu m-ar mira, dragilor, ca voi să vă întâlniți, ghiciți pe cine, sufletul pereche în octombrie. Pentru că văd aici, da, valetul ăsta de spade, care înseamnă potențial o întâlnire online sau ceva comunicare online. Cu cine? Cu șasele de cupe, cu acest suflet pereche. Dar iarăși senzația este că întâlnirea asta, comunicarea asta nu este neapărat din inimă, ci mai degrabă este din minte, pentru că aici este punctul ăsta de legătură pe care tu îl ai cu persoana în cauză. Foarte puternic, cu toate aceste trei cărți din suita asta de spade, simt pentru tine semne de aer, gemeni, vărsător sau balanță. Văd totodată, interesant pentru că valeții înseamnă copii, nu m-ar mira, da, ca cei doi, da, aici este un cuplu, care să-și atragă cu valetul și cu șasele de cupe o dublă confirmare, că aici poate fi vorba și despre un copil la mijloc. Dragilor, deci luna asta este despre această pereche a voastră, despre această compatibilitate frumoasă și mi se pare foarte interesant este că văd că amândoi sunt cu fața. Adică nu sunt cu spatele. Deci, pentru că ei amândoi sunt cu fața, asta înseamnă că voi amândoi aveți deschidere, da, să vă duceți unul înspre celălalt. Regele de spade, care de obicei este autoritar, el lasă sabia jos, da, pentru că nu își dorește să deschidă conflict, da, el este în poziția de ascultare, acceptare, înțelegere, iar regina de spade, deși ea de obicei nu poartă spada, regina nu poartă spada, de data asta ea este pregătită, da, de luptă și a-și susține cauza și asta este o combinație extrem de frumoasă și extrem de reușită. Și acest 6 de cupe cumva atrage atenția că cuplul ăsta probabil este privit de către, să-i spunem, zâna cea bună, the godmother, sau în situația asta cred că avem de godfather, da? Deci pare să fie o energie masculină care cumva facilitează această conexiune.